15 decembrie 2024. Să vedem ce ne spun cărțile pentru Zodia Gemeni. Vești de o pierdere legat de relație, dar în viitor urmează un nou început cu noroc. Puteți să sperați la o bucurie neașteptată de la o persoană mai în vârstă, divorțată sau despărțită. Iar legat de dragoste, vin noi oportunități și puteți să sperați la vești vis-a-vis de dragoste de la persoana iubită. În schimb, persoana iubită are niște probleme, se simte puțin singură, în schimb vă iubește, dar urmează binecuvântări vis-a-vis de persoana iubită. Sunteți un pic gelos sau geloasă vis-a-vis de un drum, vis-a-vis de niște minciuni. Sigur că moartea din punct de vedere oficial. Legat de bani, sunteți furioasă, aveți niște energii negative, cât pentru bani puțini, cât pentru bani mai mulți. În schimb, urmează momente fericite. În casă, ce nu știți, pentru ce sunteți supărat sau supărată, din punct de vedere legal, va trebui să aveți credință și veți primi un cadou. Să vedem și surprizele cărților. Vis-a-vis de muncă, pe termen lung va trebui să fiți în pace, să fiți prietenos sau prietenoasă. Veți avea o surpriză neașteptată. Va trebui să faceți totul cu energie și senzualitate. Să depășiți iluzia prin care treceți. Veți avea o surpriză din punct de vedere al iubirii. O surpriză neașteptată. Va trebui să faceți un drum. Va trebui să aveți voință să fiți cât mai rațional sau rațională. Veți avea noroc în familie, pentru care aveți o provocare și este un rezultat norocul. În schimb, veți avea victorie în tot ceea ce gândiți și în toate problemele care le aveți. Momente fericite, deși nu le vedeți, pentru că urmează judecata vis-a-vis de tot ceea ce vi se întâmplă. Ascultați-vă intuiția și vor veni momente fericite. Aveți niște provocări care vin repede, în special legat de bani. Sunteți furios sau furioasă, în schimb se termină toate, sunteți undeva la final și urmează momente fericite.
O zi binecuvântată să aveți!